Domnule ministru, domnule secretar general, domnule profesor, președinte al Fundației și directorul Institutului de Relații Internaționale, excelențe, domnule ambasador, doamnă și domnule ambasador, distinși la audiență, distinși și colegi. Îmi face nu doar o deosebită plăcere ca să mă onorat să pot introduce în această a 5-a rundă a dialogurilor MAE, consacrată contribuției României la consolidarea ordelor de cooperare la Marea Neagră, oportunități și provocări. Sub mandatul Președinției României în exercițiu a Organizației de Cooperare Economică la Marea Neagră. Voi fi foarte scurt, dar înainte de a arăta cuvântul distinșilor vorbitori, vreau să încep într-o amintire legată nu doar de diplomatul, ci și de diplomație pentru programul Est, dar și de istoric și de acum câțiva ani, mă aduc aminte, ne uitam împreună în cartea unui literat român, căutând mormântul Achille, în insula Aice, undeva în vestul Dunării, la vărsarea Dunării din Marea Neagră. Povestea noastră începea atunci. S-au întâmplat foarte multe. Achille și-a găsit eventual pacea în deltă, poate, dar de atunci mulți eroi poate și-au găsit liniștea sau nu și-au găsit o în jurul acestui bazin politic, plin de istorie și încărcat de potențial pentru viitor. Organizația economică reunește toate statele liberale și statele de regiune extinsă a României. Și poate că, prin această organizație, se va găsi o semnificație și pentru regiunea României. Închei pentru că dumneavoastră veți fi de actualitate și de viitor. Domnule ministru, vă rog, vă ascult. Doamnelor și domnilor, stimate domnule ambasador Președinția, domnule profesor Bungaciu, sunt deosebit de interesat să ne realizăm din nou în acest format, la care participă și un alt important invitat, este ministrul nostru de antropologie, care se află aici, ministrul afacerilor externe pentru astăzi. Și mă bucur că avem prilejul să ne realizăm la cea de-a 5-a întâlnire a dialogurilor la Ministerul Afacerilor Externe, pe care am inițiat, pentru că am considerat că este important ca interacțiunea constructivă și directă cu societatea civilă, cu mediul academic, cu specialiștii și toți cei interesați în dezbaterile privind politica externă a României și relațiile internaționale, să se constituie într-o veritabilă platformă de dialog, care nu este doar o formă de comunicare publică a Ministerului, dar și, în același timp, un instrument de feedback foarte util pentru diplomație. Mă bucur că avem ocazia să avem un astfel de alături de noi pe secretarul general al Secretariatului Internațional al Organizației Cooperării Economice la Marea Neagră, care va vorbi imediat după mine despre prioritățile pe care le avem în cadrul organizației. Pentru că, până la urmă, orice discuție despre cooperarea la Marea Neagră este o temă deosebit de complexă, care pleacă de la realitatea palpabilă, cel puțin pentru România, că este nevoie de colaborare regională în regiunea Mării Negre. Avem nevoie de dezvoltarea unor relații economice reciproc avantajoase, avem nevoie de ridicarea nivelului de trai al cetățenilor din această regiune și mai mult decât orice avem nevoie de consolidarea stabilității și păcii din regiunea Mării Negre. Este o zonă de importanță strategică, dată de resursele naturale, mai ales cele energetice, dar și de resursele umane de care această zonă dispune. Spunea un mare istoric român, într-un fascinant volum despre Marea Neagră, că Marea Neagră este o mare aproape închisă, care nu comunică cu Mediterana decât prin gusta ieșirea strâmtorilor. Toate acestea
datorită marilor fluvii care se pasă în ea din adâncurile stepei sau din masivele Europei centrale, datorită rețelei multiple a drumurilor continentale ce ajung în porturile ei, îi americă tot atât mai mult ca și alte mări mai deschise curenților din larg, numele de plată turnantă a marelui trafic și a schimburilor internaționale. Acest caracter de zonă de tranziție și de răscruce, spunea Gregorio, între Europa și Asia, imprimă popoarelor și statelor stabilite teritorialul ei acest caracter. Aceste evaluări rămân deosebit de actuale și astăzi. Degradarea mediului de securitate global și regional, creșterea complexității factorilor care determină conflictele, toate acestea determină o impredictibilitate crescută a sistemului de relații internaționale, realitate care este aplicabilă și regiunii României. Constatăm în prezent, mai mult ca oricând, că utilizarea hibridă a mijloacelor clasice, dar și a celor asimetrice, face aproape imposibilă contracararea de către un singur stat, în mod solitar, a întregii gamă de provocări care se confundă. Pericolul ca dezordinea să devină starea de fapt a sistemului internațional, adică o nouă normalitate pe care nu trebuie însă să o acceptăm, poate fi diminuat în principal prin cooperarea internațională. În vederea eliminării cauzelor, amenințărilor, riscurilor și vulnerabilităților la adresa securității în sens larg, diplomația română și-a propus ca obiectiv fundamental, alături de alți actori relevanți, să identifice corect factorii determinanți de crizelor și relațiile dintre aceștia, dar și să găsească răspunsuri. Răspunsurile la aceste amenințări implică niveluri decizionale diferite și solicită abordări multidisciplinare. Problema principală cu care se confruntă astăzi regiunea Mării Negre este fractura geopolitică între diversi actori regionali, generată de antinomiile existente, în principal în domeniul de politico-militar, economic și energetic, și care se reflectă în interesele contrare ale statelor liberale. Pe de altă parte, comportamentul și disponibilitatea de cooperare a statelor din regiune este modelat în principal de percepția asupra propriei securități și a celei regionale, cât și de interpretarea diferită a istoriei, inclusiv a istoriei recente. Regiunea Mării Negre a fost întotdeauna, de-a lungul mileniilor, dar și în istoria noastră apropiată, la confluența intereselor geostrategice divergente ale Estului și Vestului, ale influențelor Sudului, confluență care ne-a modelat istoria. Spuneam recent la reuniunea anuală a diplomației române că avem o vocație de țară graniță, de limență, în această regiune, la frontiera externă a Uniunii Europene și a NATO. Trebuie să folosim această vocație de punte pentru a proiecta stabilitate, democrație și prosperitate în regiune. Cred că reuniunea noastră de astăzi poate contribui la procesul de reflexie referitor la găsirea instrumentelor, platformelor de cooperare care pot contribui efectiv la ameliorarea securității regionale, la transformarea regiunii strategice a Mării Negre într-o regiune mai predictibilă, într-o regiune care să fie atractivă pentru investiții, pentru proiecte de infrastructură. Întrebarea care se pune este unde intervine în această ecuație geopolitică Organizația Cooperării Economice a Mării Negre. Organizația este o platformă de întâlniri relativ frecvente între statele membre, la diverse niveluri de probleme de cooperare economică, ceea ce conturează un sistem de a lucra împreună, este potențialul de a conveni acțiuni și proiecte comune, ceea ce este esențial pentru a face progrese în realizarea obiectivelor care au fost stabilite din Carta Organizației, pe care, atunci când eram mai tânăr, cum spunea domnul ambasador Maghelu, am avut prilejul să o negociez din partea României. În general, pentru a întări încrederea, stabilitatea și pacea în regiunea Mării Negre. Este o platformă cu o calitate aparte, pentru că aduce în jurul aceleiași mese 12 state din regiune, extrem de diverse, ca suprafață, ca mărimea populației, ca nivel de dezvoltare, ca interese economice și, în același timp, o mare varietate de probleme, atât în ele însele, și între aceste state. Filozofia organizației este aceea că prin dezvoltarea cooperării economice, prin participarea la proiecte, se creează interese reciproce comune care, la un moment dat, vor fi suficient de puternice pentru a crea încrederea necesară și pentru a reglementa pe trei pașnice
diferendele dintre ele, chiar dacă unele dintre aceste diferende au generat chiar și confruntări armate. În mod concret, revenind la evocările actuale și având în vedere anexarea ilegală a României, existența unor conflicte deschise în jurul Mării Negre și în vecinătatea sudică a Uniunii Europene, este necesară mobilizarea tuturor forțelor pentru prevenirea transformării conflictului din Ucraina într-un alt, al cincilea conflict înghețat în regiune sau degenerarea într-un conflict armat regional. Aceasta este o preocupare constantă a diplomației române încă de la momentul apariției acestei crize. Prin contribuția sa specifică în domeniul economic, organizația poate avea loc de a normaliza situația regională. Sub egida sa este necesară o articulare mai bună a cooperării economice interguvernamentale în mod efectiv, realizând atmosfera necesară pentru ca statele participante să-și reglementeze problemele pe căi politice, în conformitate cu principiile dreptului internațional. De asemenea, trebuie să ținem cont de faptul că Marea Neagră își menține rolul cheie în asigurarea securității energetice a statelor liberale și a întregii Uniunii Europene, în special în ce privește transportul de gaze naturale, unde se succed sau sunt concomitent propuse foarte multe proiecte, cum sunt conectarea pieței europene. Aglomerarea de astfel de proiecte în regiune reflectă, de fapt, atractivitatea economică a Mării Negre și importanța sa geopolitică. Fie că vorbim despre transportul de gaze naturale, despre interconectarea regională a rețelelor energetice, despre trasarea de noi rute de aprovizionare cu energie și resursele energetice din platoul continental Mării Negre, la rândul lor aduc avantaje incontestabile în cadrul energetic regional, în termen de proiecție de predictibilitate, de siguranță, de costuri mai reduse, de sprijinirea accesării acestor resurse cu prioritate. În cadrul mai larg al asigurării securității la Marea Neagră, România a fost și este ferm angajată și pentru consolidarea securității energetice a Republicii Moldova. În martie am consemnat un prim moment simbolic primele livrări de gaze naturale peste tot și vom continua aceste eforturi de concretizare a proiectelor de conectare a Republicii Moldova la rețelele europene de transport al gazului și electricității. De asemenea, trebuie făcut o mențiune aici și la potențialul Mării Negre pentru asigurarea transportului de mărfuri între Asia Centrală și Europa Centrală și de Vest. Lucrăm împreună cu state din regiune, din Caucaz, din Asia Centrală, pentru concretizarea unui coridor de transport al acestor mărfuri care să conecteze Marea Caspică și Marea Neagră, utilizând potențialul portului Constanța și al transportului peste Dunăre, conectând astfel potențialul acesta al Mării Negre de potențialul sinergiei pentru strategii pentru regiunea Dunării. Ca membru fondator al Organizației Cooperării Mării Negre, România s-a implicat intens în consolidarea cadrului de cooperare oferit de organizație. Avem și în prezent președinția în exercițiu pentru acest semestru al anului 2015, este a cincea președinție a României la OCEM în decursul celor 23 de ani de existență ai procesului. Principala preocupare reprezintă continuarea dezvoltării cooperării regionale în cadrul organizației. În conformitate cu ariile prioritare stabilite în agenda economică pentru un parteneriat diferit în Organizația Cooperării Economice la Marea Neagră, un document strategic care este menit să ghideze activitatea organizației adoptat în 2012 la Istanbul, ne-am propus să continuăm și în cadrul acestei președinții, să dăm substanță procesului de întărire a dimensiunii economice a organizației, să venim cu propuneri concrete de contribuții în câteva domenii pe care le considerăm de interes major pentru toate statele membre. Actualul mandat este bine exprimat și prin motoul pe care l-am ales: Building Stability, Enhancing Connectivity. Este un moto care reflectă angajamentul ferm al României față de organizație cu două repere principale. Building Stability înseamnă, de fapt, contribuția la consolidarea respectării principiilor și angajamentelor fundamentale pe care statele membre și le-au asumat prin Carta Organizației și prin declarația de la Bosfor. Mă refer aici la prevederile care sunt legate intrinsec de colaborarea între statele membre pentru asigurarea stabilității, păcii
cu trimitere directă la respectarea principiilor dreptului internațional. În al doilea rând, articularea cooperării în jurul conceptului de conectivitate este de natură să încadreze misiunea și caracterul de organizație economică al OCEM cu abordările care au loc în spațiu mai larg, direct învecinat regiunii noastre și care accentuează necesitatea cooperării sectoriale. Mă refer la domenii ca transporturi, energie, protecția mediului, cooperării în domeniul asistenței în situații de urgență, dialogul cu societatea civilă, dar și combaterea criminalității transfrontaliere și evaziunii fiscale. Toate aceste elemente sperăm că își vor fixa repere precise, termene concrete de realizare, inclusiv în urma dezbaterii informale la nivelul ministrilor de externe din cadrul OCEM, pe care președinția română o va organiza pe 29 septembrie 2015 în marja adunării generale ONU la New York. În momentul de față, România este și țară coordonatoare pentru 3 din cele 20 de grupuri de lucru ale organizației: transportul, protecția mediului și combaterea criminalității. Aceste grupuri de lucru sunt organisme specializate în care experții din statele membre discută și elaborează propuneri privind colaborarea în plan concret și în ce privește proiectele de cooperare pe care le-au întreprins. În 2014 deținem și președinția grupului de lucru ad hoc pentru dezvoltarea rețelei maritime a OCEM, unul dintre cele 2 proiecte majore ale organizației în domeniul transporturilor, iar de la 1 mai 2015, România a dezvoltat la Constanța secretariatul tehnic comun al acestui proiect pentru 2 ani. Într-o scrisoare recentă, domnul secretar general Aristides a propus folosirea grupului de lucru privind combaterea criminalității și pentru discutarea problemei refugiaților. Adică, în mod concret, ce se poate face ca statele membre să-și consolideze cooperarea prin schimb de informații mai eficient în ce privește rețelele de trafic ilicit de persoane, care exploatează de multe ori, în final tragic, situația acestor persoane. Dincolo de această problemă stringentă, avem mare nevoie în OCEM să revenim încrederea reciprocă, așa încât să putem demara proiecte și acțiuni de cooperare care să servească dezvoltării durabile a statelor noastre. Domnul secretar general vă va spune mai multe despre stadiul în care se află acest proces de eficientizare a organizației, dar mai ales despre perspectivele lui. Stimați colegi, urmărim să potențăm atenția europeană asupra regiunii. Dorim să avem o contribuție concretă ca stat membru al Uniunii Europene la întărirea interacțiunii dintre OCEM și Uniunea Europeană. În acest scop, încurajăm o abordare complementară, luând în considerare toate platformele relevante care, într-un fel sau altul, sunt legate de regiunea Mării Negre. Dorim, în acest sens, armonizarea politicilor și proiectelor din cadrul sinergiei Mării Negre cu cele din parteneriatul estic, din strategia Uniunii Europene pentru regiunea Dunării, strategia de securitate maritimă, strategia Uniunii Europene pentru Asia Centrală, politica maritimă integrată a Uniunii Europene, instrumentul de asistență pentru preaderare, amplificând astfel capacitățile Uniunii Europene de actori relevanți în raport cu vecinii și cu vecinii vecinilor săi. Amintim despre sinergia Mării Negre, care este o platformă importantă de intensificare a dialogului regional. Ea cuprinde proiecte concrete în domenii ca mediu, transport, energie, turism, relația cu societatea civilă, organizațiile neguvernamentale, pentru promovarea democrației și drepturilor omului. În vederea revitalizării acestei inițiative, în acest an, România, împreună cu Germania și cu Bulgaria, a avut o inițiativă de a revizui sinergia Mării Negre. Este, dacă vreți, o formă de concretizare în regiunea Mării Negre a conceptului de security trust, pe care l-am propus în cadrul eforturilor de revizuire a politicii europene de vecinătate și pe care l-am prezentat chiar într-o altă sesiune la dialogul. Spuneam atunci că aceste security trust sunt platforme de dialog permanent sau ad hoc pe teme de securitate în sens larg, structuri care sunt dedicate statelor partenere, cu scopul de dobândirii încrederii, stimulării cooperării cu vecinilor, dar și prin implicarea altor actori mai mari care sunt interesați în stabilitatea regiunilor din cauză. Construind încredere, stimulând dialogul, vom putea contribui la înțelegerea pozițiilor diverselor state de regiune și astfel la soluționarea conflictelor din vecinătățile Uniunii Europene. Noi am propus 3 astfel de platforme, una pentru
regiunea Mării Negre, una pentru Golf și Orientul Mijlociu, respectiv pentru Africa subsahariană. Sinergia Mării Negre mai oferă și avantajul deschiderii spre ansamblul riveranilor la Marea Neagră și include și state membre UE, și state candidate, și state membre ale Parteneriatului Estic, dar și vecine vecinilor. Exact așa cum propune conceptul Security Trust. În complementaritate cu acest concept și chiar reprezentând o manifestare a conceptului de Security Trust la Marea Neagră, sinergia poate să contribuie și la dezvoltarea și creșterea eficienței cooperării în regiunea Mării Negre și între aceasta și Uniunea Europeană. În continuarea acestei complementarități, la începutul lunii septembrie, România și Polonia au propus crearea unui grup de lucru pentru eficientizarea parteneriatului estic. De asemenea, includerea politicii maritime integrate în domeniile principale de cooperare în regiunea Mării Negre reprezintă o oportunitate de dezvoltare pentru statele riverane a unei agende maritime comune cu sprijinul Comisiei Europene. Este o agendă care ar putea să includă, conform modelului utilizat cu folos de multe state membre ale Uniunii Europene, aspecte legate de așa numita creștere albastră, planificarea spațială maritimă, supravegherea maritimă, cunoașterea mediului marin. Economia albastră poate contribui la creșterea economică și la crearea de noi locuri de muncă în domenii ca gestionarea pescuitului, turismul costier și maritim, protecția mediului maritim, siguranța navigației, energia obținută la largul mării, securitatea transportului. Prin cooperare la nivel regional, în aceste domenii se pot obține beneficii consistente pentru comunitățile costiere. Pornirea la premiza testată și la Marea Baltică, dar și în regiunea Adriatică Ionică sau în Mediterana, că o abordare integrată a afacerilor maritime poate să contribuie la creșterea competitivității, la atragerea de noi investiții, România susține în continuare elaborarea unei strategii maritime a Uniunii Europene pentru Marea Neagră. Succesul interacțiunii cu Uniunea Europeană, despre care am mai vorbit, depinde de cooperarea directă a UCEN cu Comisia Europeană. În această relație este nevoie ca fondul să prevaleze asupra formei, în ce privește planificarea eficientă a costurilor, pe baza unor estimări financiare realiste. La finele acestui mandat, la finalul anului, președinția OCEN va fi preluată de Federația Rusă. Este un moment important, atât în plan simbolic, și practic organizația putând câștiga din continuitatea interacțiunii cu Uniunea Europeană, pe care o vom asigura în linie cu președințiile în exercițiu anterioare. Fără îndoială, Federația Rusă este un actor regional major și există interese concrete ale Uniunii Europene și ale Federației Ruse subsumate cooperării în cadrul OCEN, iar pentru corelarea lor avem nevoie de utilizarea tuturor oportunităților. Mă refer aici la o abordare transtematică de la când să îmbine elementul din agenda economică a OCEN cu contribuțiile concrete pe care serviciile specializate ale Comisiei le pot aduce în cadrul organizației. Vom continua și ulterior să susținem cu perseverență această linie de acțiune, pentru că România va activa în continuare ca parte a troicii organizației alături de Federația Rusă și de Serbia. Văd viitorul organizației modelat pe două imperative, care se potențează reciproc. Pe de o parte, respectul pentru documentele fondatoare ale organizației, care este o condiție sine qua non a cooperării, pe de altă parte, atenția acordată de membrii săi, barometrul firesc al valorii unui astfel de instrument. Un element cheie al cooperării este evident reprezentat de relațiile de bună vecinătate. OCEN nu se poate dezvolta pe deplin, făcând abstracție de dialogul care este absolut necesar la nivel politic. Organizația în sine are un rol foarte important de jucat în încurajarea culturii dialogului, întrucât a fost una dintre primele inițiative de cooperare regională lansate în această zonă. Iar președinția română dorește să-și aducă o contribuție directă în acest sens. Dialogul este fundamental în rezolvarea tuturor problemelor, indiferent de atât înrădăcinat ar fi acestea. În materializarea acestei propuneri, vom urmări cu strictețe documentele legale și statutare ale organizației, pentru că până la urmă obiectivul nostru al tuturor este acela de a îmbunătăți dialogul și climatul de cooperare în organizație și în regiune. În 2017, organizația va împlini 25 de ani de la momentul inițial.
România consideră potrivit să propună celorlalți 11 membri ai organizației lansarea unei dezbateri privind viitorul cooperării în acest format. Cei 25 de ani pe care îi vom aniversa în 2017 trebuie să depășească caracterul festiv, să evalueze realist ceea ce am reușit să facem împreună timp de 25 de ani și este momentul ca încă din mandatul românesc să începem să reflectăm împreună cu toate statele membre ce putem face pentru ca organizația să fie mai eficientă, ce putem face pentru ca obiectivele strategice ale organizației să se realizeze. Vă mulțumesc pentru atenție și urez o dezbatere activă. Domnule ministru, este datoria moderatorului să facă trecerea la dați-mi voie să punctez și să amintesc intervenția dumneavoastră la reuniunea anuală a diplomației române, ați vorbit de necesitatea șefului director permanent de viitor. Intervenția dumneavoastră reflectă această aplicare dedicată în precizia detalii prezentarea realităților complexe ale mediului și a interconexiunilor. Vreau să punctez cum se pornește de la ceea ce ați definit ca fractură și se ajunge sau se tinde spre unitate. Și aici ați menționat câteva cuvântul încredere și dialog. Dacă am început prin a menționa fracturile, o să menționez că ucidire, în începutul războiului Peloponnesiac, problema a început de la agravarea neîncrederii. Ori mesajul dumneavoastră era cum să construim încrederea. La această premisă, cred că putem oferi cuvântul secretarul general al organizației de ambasador de Sud-Est. Domnul ambasador, ales cuvântul. Thank you very much. Mr. Minister, Excellencies, ladies and gentlemen, let me say first on behalf of the Black Sea Economic Cooperation that I want to kindly thank the Ministry of Foreign Affairs of Romania for its kind invitation and the honor to address this very select audience. It gives me immense pleasure that our organization, BISEC, has the chance to recount or count its story up to now, after almost 25 years, 23 years of existence. Mr. Minister, you painted a very comprehensive and in-depth picture of the situation in our region today under these very, let me say, particular circumstances. And indeed, you also described very aptly, I must say, the role of BISEC in order to promote dialogue and cooperation in the region. I will try, without being repetitive, to give some more information to the audience on our organization. And if I am repetitive, please forgive me for that. So in today's ever-shifting international landscape, regional organizations are shouldering an increasingly important role. They are each characterized by their own specificities, influenced by developments in their respective regions, and guided by the will and determination of their member states. To quote a statesman with whom I talked yesterday, organizations are eventually what their member states want them to be. Since the creation of BISEC in 1992, a lot has changed in the Black Sea region, but the guidelines set out by our founding fathers and reflected in the Summit Declaration and the Phosphorus Statement still remain valid. And these are promoting peace, stability and prosperity through the enhancement of economic cooperation among our members. This is our mission, enshrined in our Charter and also guiding our actions. Romania is a founding member of BISEC, has always been one of the most dynamic contributors to promoting regional
cooperation. As you know, during the current semester, the Romanian chairmanship in office is implementing, as the minister aptly described, an ambitious work plan following up on the achievements of the preceding Moldova chairmanship and promoting goals in all areas of activity. Under the motto, building stability, enhancing connectivity, Romania has put a high priority on maximizing the organization's potential to stimulate economic development, highlighting in particular the areas of transport, environment, green energy, and combating crime and tax evasion. As you heard, 2 ministerial meetings are scheduled to be hosted by Romania, those of the Ministers of Transport and Interior, while the Ministers of Foreign Affairs, they will have the opportunity to exchange ideas on the current priorities and the present and future of BISEC during their informal meeting in New York on the 29th, if I'm not mistaken, Mr. Minister, because you mentioned 30th of September in New York at the sidelines of the UN General Assembly. This is a very important meeting, or we all hope it will be, because during the informal meetings, ministers usually express themselves in a more, let me say, forthcoming and sincere way than in the formal meetings when we had a continuous series of speakers reading out of prepared speeches. I want to take this opportunity, Mr. Minister, to assure you that as Secretary General of the Permanent International Secretariat, we will give our full support in assistance in the realization of the objective of the Romanian chairmanship. Ladies and gentlemen, although not a household word today, BISEC is considered as the oldest, most representative and institutionally mature regional economic organization in the wider Black Sea area. It has the potential to be a powerful catalyst, as the Minister explained also, for regional cooperation. In BISEC, we are able to provide a solid framework for interaction and cooperation, aiming at the exchange of best practices and the collaboration in specific policy areas, as well as the elaboration and implementation of common projects. The working groups in BISEC cover an extensive area of sector priorities and bring together experts from the relevant ministries of the member states to define action plans in the relevant areas of cooperation. The activity of the BISEC working groups is regularly monitored by the Council of Ministers of Foreign Affairs, and their priorities are periodically redefined by the sector ministerial meetings, which provide new impetus and guidance in the promotion of regional economic cooperation. Our activity is complemented also by our related bodies, that is, the Parliamentary Assembly and the Business Council of BISEC, headquartered both there in Istanbul, the Black Sea Trade and Development Bank in Thessaloniki, and our think tank, the International Center for Black Sea Studies in Athens. In their specific areas of competence, all with varying degrees of success, these institutions have proven their usefulness and resilience despite the strong currents and the changing winds prevailing sometimes in the Black Sea. The Minister mentioned a very important document for the life of BISEC, the BISEC Economic Agenda towards an enhanced BISEC partnership, which was endorsed by the heads of the states and governments in 2012. This document provides us with a practical roadmap for the activity of BISEC, and we think that its effective implementation through the work of the Secretariat and with the support of Member States is of paramount importance for the organization and for the wider Black Sea region as a whole. In order to facilitate the implementation of the above objectives I mentioned to you, last year we activated the Project Management Unit
within PERMIS, the Permanent International Secretariat. This initiative aims to develop our project management capacity, which we were lacking, and transform some of the project ideas we have into concrete project proposals, and eventually also be involved in their implementation. A small number, unfortunately, of project proposals is already under review, and we aim to attract, help develop, and process more in the coming months. We also aim to revitalize our Project Development Fund, which is a financing instrument which was created in 2003 with the aim to support regional projects at their initial stages by providing seed money for the elaboration of pre-feasibility studies. A number of interesting projects has been supported through this structure over the last 12 years, and we very much count on the support of member states in order to relaunch this fund, because I must admit that for the last years it is empty. In this effort, we are conscious of the need and usefulness of taking stock of the initiatives and achievements of other international organizations. Therefore, we particularly value our cooperation with the UN and its specialized agencies, with other regional organizations in the wider Black Sea area, with specialized organizations, and last but not least, as the Minister has mentioned, with the European Union, which also holds the status of observer in our organization. As the Minister very minutely explained, the EU is present in the region, not only through the memberships of Bulgaria, Romania, and Greece, but with its evolving relation with the Eastern Partnership countries and its active involvement in Black Sea issues, from the environment to economic development in its widest sense, to the promotion of democracy and human rights. For our part, we always placed a high priority on promoting BSEC-EU interaction. And as the Minister underlined, the objective is to give practical content to this cooperation, to go beyond the existing enhanced dialogue with the EU in order to explore the possibilities for concrete cooperation. BSEC's unique regional experience, its modalities of work, its decision-making capacity, and institutional memory are there to be put to profit within the framework of a mutually beneficial cooperation. As I always say, we must marry together the experience and knowledge of BSEC in our region with the technical know-how and also the funding ability of the EU. If we marry these four factors together, then we will have this concrete cooperation we are all vying for. Mr. Chairman, I only recently assumed the duties of Secretary General of the Permanent Secretariat of BSEC, in what I consider, and you also mentioned it, a critical turning point in the evolution of BSEC. BSEC is a valuable tool, but it's partly idle and partly underused. And it's very intelligent if we could significantly contribute to enhancing regional cooperation in and around the wider Black Sea area by using the potential of BSEC. I personally feel very strongly the need and the necessity of putting BSEC to work more effectively and take advantage of the huge yet untapped potential of this organization. There is no doubt that we have to overcome various shortcomings and procedural deficiencies of BSEC and create a genuine atmosphere of cooperation between our members. This is possible, and in a way it also characterizes the value of BSEC's existence as an open window for dialogue, understanding, and cooperation. Colleagues from all member states during our meetings
be it ministerial, be it the council of senior officials or the working groups, they all sit together. We are all talking on projects which will have a beneficial effect on all member countries, or at least on most member countries. So in this context, I'm looking forward to the solid support of all member states to the already initiated process of changes and reform, wherever changes and reform are needed. Because I hope that this process will provide us with a fresh institutional framework by the year 2017, when, as the Minister mentioned, we will be celebrating the 25th anniversary of our organization. With the next summit meeting, we are holding summit meetings every 5 years, which most probably will take place in Turkey. And I fully agree with you, Mr. Minister, we don't want this to be just a celebration with no essence and no content. A stronger, more effective and more efficient executive secretariat, allocating the necessary human and financial resources to research, and prioritizing the promotion and implementation of complete projects are the main directions which we are determined to follow. In this endeavor, I'm certain, Your Excellency, that we can count on the support of Romania, not only during your chairmanship, but also in the years to come. And for this unwavering support and for your kind invitation, I wish to reiterate my sincere thanks to you, Mr. Chairman, and thank you all very much for your generous attention. Ambassador, Secretary General, I was switching off the meeting because of what is media is here cred că la acest al doilea tur, la acest a doua lectură telescopică asupra contextului Mării Negre, începem să coagulăm un numitor comun asupra fecii care poate să interesează cât și interesează astăzi. Domnule secretar general, odată este vorba de momentul critic și tensiunea dinamică a regiunii. De cealaltă parte, ați menționat memoria instituțională, de fapt, bazinul Mării Negre este un bazin de memorie politică extraordinar, pe care trebuie să-l transformăm prin acel proces catalitic pe care l-ați menționat. Iar acest proces catalitic, la nivelul cooperării regionale, trebuie să conducă la inversarea tendințelor centrifuge și solarizarea energiilor pozitive. Acesta este un efort politic de întâmplat. Așa am înțeles cu mesajul dumneavoastră. Și închei cu acel mariaj între OCEN și Uniunea Europeană pentru a intra în concret o construcție economică. Vă mulțumesc foarte mult și acum dau cuvântul unui partener de dialog constant și foarte apreciat al Ministerului de Externe, exponentul Academiei, al cercurilor academice, domnul profesor Bungar, totodată președinte al Fundației Mării Negre, un dedicat al Mării Negre și director al Institutului de Relații Internaționale. Domnule profesor, aveți cuvântul. Domnule ministru, domnule secretar general, stimați provință, vă mulțumesc în primul rând pentru invitația și posibilitatea de a mă exprima câteva lucruri. Deși e foarte greu să vorbesc despre banii mei astăzi, dacă nu e diplomat. E greu pentru că situația din regiune este de așa natură, încât e dificil să o abordez. Aproape nu mai avem instrumentele cu care să o abordăm, de aceea de multe ori preferăm să o lăsăm pentru alte vremuri.
Astăzi însă, îngăduind pe dumneavoastră, să mă centrez în jurul unei sugestii care a fost posibil de domnul ministru de domnul director general. Am să vă centrez în jurul unui concept nu într-o primă instanță security trust, dar securitate gata. Și am să pornesc de la acesta pentru că el este povestea nespusă de fapt de la Marea Neagră. Știm că e vorba până la urmă despre asta. Dar nu ne mai referim la ea. Că vorbim despre digitalizare, non-digitalizare, că vorbim despre extreme, despre convenția de la Montreal sau nu. E vorba despre acest subiect la care nu ne mai referim și pentru că nu ne mai referim, repet, lăsăm deoparte. E o problemă pe care însă noi cei de la Marea Neagră, cei din România, nu putem să o lăsăm însă fără nicio perspectivă. Pentru că Marea Neagră, chiar dacă nu mai este în mod, e un subiect care ne privește. Chiar dacă nu mai este de foarte mare actualitate strategică, e un subiect pe care, atunci când va deveni sau va reveni actualitatea strategică, nu putem să-l abordăm. Având conștiința că orice strategie sau discuție despre Marea Neagră trebuie să fie înceapă de la premisa de modestie, fără foarte multe iluzii, fără foarte multe așteptări, fără foarte multe speranțe, și așezată poate sub cererea comună a lui este structura de zer, o discuție despre Marea Neagră, însă în România, chiar și asta este inevitabil. Ce înseamnă securitate? La ce mă refer când spun securitate? De obicei, atunci când spunem securitate, ne gândim la ceva care trebuie construit în jurul nostru, în așa fel încât să ne simțim cât mai protejați. Construim în jurul nostru mecanismele cele mai eficiente. O dimensiune a securității pe care însă aș vrea să o amintesc aici, e că securitatea trebuie construită în mintea celuilalt. Această perspectivă a securității nu e suficient să-ți construiești securitatea în jurul tău dacă n-ai construit-o în mintea celuilalt. E un punct de plecare pe care putem să îl abordăm atunci când vorbim inclusiv de Marea Neagră. Și asta este ideea pentru care cred că merită să stăruim puțin asupra conceptului de security trust care a fost lansat din această sală pe care o dezbatere la care am avut onoarea și bucuria să particip. Și să-l așezăm cel puțin în perspectiva mea, nu ca dimensiune a abordărilor despre Marea Neagră, ci ca fundamentul oricărei abordări despre Marea Neagră. Carența principală a Mării Negre în acest moment este tocmai acest lucru. Faptul că acest concept a fost propus, nu e deloc întâmplător, a fost propus în momentul în care se discuta revizuirea politicii parteneriatului estic, politicii europene de vecinătate. Pentru că toată lumea a avut de atunci sentimentul că acolo e, de fapt, chestiunea. Dacă a lipsit ceva fundamental, parteneriatul estic este exact această dimensiune. Sinergia Mării Negre pe care domnul ministru a pomenit-o venea în complementaritate cu abordarea parteneriatului estic. Dar eu îndrăznesc să merg și mai departe. Această dimensiune, repet, trebuie să fie fundamentul oricărei abordări. Pe baza căreia se poate completa, se poate construi pe mai multe planuri. Dacă nu există acest lucru, dacă această dimensiune este neglijată, construcțiile pe care le facem pe Marea Neagră o să facă de aerul în form de fără fond, cum spunea un clasic cu secolul urmă. O să avem multe comisii și comitete, dar, din nefericire, extrem de puține rezultate. De asta este important să subliniez acest lucru. Și asta este motivul pentru care poate că Marea Neagră ar merita încercări sau noi încercări de formate de dezbatere, nu schimbări instituționale, dar formate de abordare nouă. Există, sigur, state importante la Marea Neagră, care ne propuneau până mai ieri schimbarea întregii arhitecturi de securitate europeană. Nu doar regională, nu doar europeană, ci europeană. Începând de la Helsinki-tori. Sau propunând de Helsinki-tori. Dar sunt extrem de reticente atunci când vine vorba și de a încerca noi formații de dezbatere pe Marea Neagră.
Chestiunea asta nu e tocmai coerentă, nu e tocmai eficientă și nu mai e tocmai capabilă să mute lucrurile din loc. Marea Neagră are nevoie de asta și probabil că sarcina noastră este să vedem cum putem să facem din security guard sau din conceptul de securitate ca și construcție din mintea celular un lucru pesat. Cum am încercat să o facem? Am încercat să abordăm această chestiune prin societatea civilă. A fost soluția cea mai probată. Din punctul meu de vedere, nu a fost necesarmente soluția cea mai bună. Nu a fost soluția cea mai bună pentru că la Marea Neagră, din păcate sau din fericire, conceptul de societate civilă sau de NGO nu este necesarmente un concept inocent. N-are cum să spune naturaleța pe care o are în spații precum spațiul occidental. În spațiul occidental, când se întâlnesc ONG-uri și societatea civilă, toată lumea este, nimeni nu are nicio obiecție. Toată lumea este pur și simplu în mediul ei, în atmosfera ei. La Marea Neagră, din anumite circunstanțe politice, istorice și de altă natură, lucrurile nu stau așa. Repet, că e bine, că e rău, e o altă discuție. E o judecată de realitate, nu o judecată de valoare. De aceea, această strategie ne-a dus într-un fel, nu neapărat într-un impas, care ne-a făcut să nu avem posibilitatea să construim instrumentele necesare în întâlniri. Pentru că între ONG-uri și diplomație, între biserici și ONG-uri, nu se mai întâmplă nimic. Ori cele două instituții au deficiențele, cum se spune, genetice. Bisecul, pentru că este o organizație diplomatică și ea poate să facă bine ceea ce un asemenea tip de instituție poate să facă. Dar nu poate să facă totul. Iar ONG-urile, pentru că sunt privite cu o anumită reticență față de anumite state din lume. Ce ar trebui, probabil, să încercăm să gândim și să regândim. Și aici mă raliez unei sugestii pe care făcut-o domnul ambasador Sergiu ceva care îi mulțumesc. Ne-a reamintit că bisericul a avut, de fapt, un asemenea format. Ceea ce ar trebui, probabil, să încercăm să regândim este modul în care, între cele două, nu le spune neapărat extreme, dar două capete, putem construi ceva. Bisericul a avut o rețea de întâlnire a instituțiilor, dacă nu oficiale, oficioase ale Ministerului Extern. Ele nu sunt ONG-uri, nu sunt Ministerul Extern. Sunt un altceva care poate să capete teoretic sau are un alt tip de credibilitate în un spațiu atât de divers cultural precum de cum există în România. Asta ar putea să fie o soluție sau, dacă vreți, o primă tentativă de a crea un network de dezbatere, care nici să nu ne implice, dar nici să nu ne sperie, sau nici să nu ne trezească temeri de incluziuni nejustificate. Așa cum vine fericire într-un fel sau altul, uneori, nu totdeauna, societatea civilă ca făcută. E ceva modest. Dar asemenea tipuri de rețele, care să se ocupe nu neapărat de relațiile internaționale. Eu am referit la relații internaționale, că asta este, așa, de grandios. Dar toate construcțiile care vizează Marea Neagră ar trebui să beneficieze de asemenea rețele, dacă vreți, și cu parteneriatul sau și prin parteneriatul bisericii. Asta poate să fie o soluție. E un punct de plecare. Nu e o soluție. Dar e un punct de plecare că trebuie să regândim puțin regiunea. Marea Neagră, repet, nu este în modă, nu este subiect principal de dezbatere în foarte multe instanțe internaționale, academice sau politice, dar ceea ce se întâmplă în jurul nostru în acest moment, criza europeană, Siria, pot să ducă la aranjamente sau la tipuri de negocieri suficient de complicate încât Marea Neagră să revină în atenția noastră, să se transforme în canalul pe care, în realitate, nu l-am avut niciodată, deși l-am clamat că totdeauna este un canal diplomatic și politic important. În perspectiva celei posibile întâlniri, cred că ar trebui să ne concentrăm eforturile, bazându-ne pe ceea ce deja s-a lansat inclusiv această întâlnire la mai. Ideea
de security trust, ideea de revigorare a modului în care ne gândim și gândim despre Marea Neagră împreună. Vă mulțumesc pentru invitație și pentru atenție. Domnule profesor, cred că confirmă încă o dată inspirată invitarea noastră de domnul ministru Scorescu la această completare de dimensiune academică și conceptuală a intervențiilor anterioare, aceasta a treia lentilă, fie pe telescop, fie pe microscop, de tipul de care să fie macro sau microscop, a adus un nou unghi. Acest nou unghi contribuie la efortul intelectual făcut de Ministerul de Externe în lansarea conceptului de security trust, pe care l-ați ridicat din planul instituțional în planul unui concept legat de negociere și de problema tensiunilor și a încrederii. Pentru că dumneavoastră ați menționat necesitatea unei permanențe în conștiința publică și mai ales în conștiința a ceea ce se numește în engleză dedicated actors, a realităților Mării Negre, de realitățile politice, tensiunile geopolitice, de o parte, și de cealaltă parte chestiunea încrederii și transferul percepției de securitate în alteritatea celuilalt. Aici ne aflăm iarăși în timp dialog socratic, dar suntem în plină geopolitică. Vă mulțumesc foarte mult. Dacă domnul ministru dorește să mai adauge ceva, te-aș și de consult. Înainte să deschidem pilotul pentru dezbatere, aș vrea totuși să spun că mai este totuși în discuție diversele formate și organizații din care facem parte și cred că trebuie la nivel NATO. Pentru prima oară la summitul din Marea Britanie de anul trecut, referirea la Marea Neagră a fost mai extrem de clară și de puternică din punct de vedere al organizației Tratatului Atlanticului de NATO. Acolo se spune că securitatea în regiunea Mării Negre este o componentă esențială a securității spațiului european. Este pentru prima oară când în document final al summit se folosește un limbaj atât de angajant, atât de puternic. Ca urmare a acestei atenții pe care Alianța Nord-Atlantică o acordă regiunii Mării Negre, ca rezultat al evenimentelor din Ucraina, ca rezultat al schimbării echipei de securitate în Marea Neagră, ca urmare a activităților pe care le-a desfășurat Federația Rusă prin ocuparea ilegală a Crimeei, prin susținerea războiului separatist din estul Ucrainei. Deci, ca urmare acestui creștere de interes, în momentul de față, la propunerea României, pe care am realizat-o în mai la Antalya, la România, Ministrul de Externe al Alianței, se discută în acest moment, are loc un proces de reflexie la nivelul NATO cu privire la importanța Mării Negre pentru securitatea NATO. Procesul este în curs. Vom vedea care este rezultatul, care este efectul acestui proces. Deci, Marea Neagră n-aș spune că nu mai este la modă. Dimpotrivă, sunt multipele ei fațete, rămâne în atenția constantă a noastră, poate că nu este momentul ăsta în topul agendei internaționale, ce este firesc, pentru că spuneam mai devreme că agenda internațională este extrem de impredictibilă și dinamică. Întotdeauna top 5 sau top 10 își schimbă ordinea, dar cu siguranță Marea Neagră este undeva în acest top 10, pe dacă își mai schimbă locul din când în când. Dar nu pot decât să fiu de acord cu ceea ce spuneați mai devreme, domnule profesor, legat de relația dintre dialog și securitate. Pentru că, de adevăr, lipsa de securitate este de natură să afecteze uneori destul de grav formatele de cooperare și de dialog. Este de natură să afecteze eficiența acestor formate, eficiența organizațiilor, eficiența proceselor de cooperare, eficiența unui format cum este sinergia Mării Negre sau a formatului complementar care este parteneriatul estic, lipsa de securitate. Deci motivul pentru care am simțit nevoia să adăugăm o dimensiune de securitate
sau să propunem adăugarea unei dimensiuni de securitate, care nu este o dimensiune militară, nu este o dimensiune de tip hard a securității, în proiectată la revizuirea politicii europene de vecinătate. Prin această propunere de dialog permanent, platformă de dialog permanent. Pe teme de securitate în sens clar. Și sigur că acest proces continuă, o să vedem care este rezultatul lui. În alt ordine de idei, dacă lipsa de securitate este la să afecteze un noi grad dialogul, la rândul său, dialogul este absolut necesar pentru a rezolva problemele de securitate. Filozofia de la care am plecat este tocmai aceasta. În absența dialogului, părțile nu se întâlnesc, conflictele își găsesc descărcarea tensiunilor în plan hard, și în conflicte directe uneori. Dialogul este cel care permite difuzarea tensiunilor, este cel care permite înțelegerea pozițiilor, este cel care permite, pe cât de la înțelegerea pozițiilor, creșterea treptată, pentru că nu este posibil o creștere imediată, a încrederii. Încrederea se construiește pas cu pas, se construiește într-un proces dificil, dar continuu, asigur. Prin urmare, dialogul este esențial pentru a face această tranziție de la conflict, la difuzarea tensiunilor, la creșterea înțelegerii, apoi la creșterea încrederii și pe baza acestor elemente a pas final la soluționarea conflictelor. Până la urmă, asta este, cred, filozofia pe care noi ar trebui să o promovăm. Organizația Cooperării Economice a Maii Negre este o organizație cu profil preponderent economic. Scopul său esențial, așa cum este trecut în carta organizației, nu este acela de a facilita soluționarea conflictelor. Dar dialogul este necesar și este util în interiorul organizației. Pentru că sunt destul de multe probleme între statele membre ale organizației, probleme bilaterale, sau regionale, sau subregionale, care, inerent, au fost importate în interiorul organizației, au ajuns să afecteze activitatea organizației. Și atunci, promovarea dialogului, evident, pe baza voinței politice a statelor membre în interiorul OCM, este un aspect care facilitează, de fapt, creșterea cooperării economice, deci realizarea obiectivului pe care organizația îl are în fundamental. Dacă reușim să trecem peste aceste asperități, în folosul regiunii, în folosul tuturor statelor riverane, în sens larg, la Marea Neagră, atunci, cu siguranță, vom putea să spunem că am făcut un pas înainte în realizarea acestei coagulări regionale, care vor avea nu la o săptămână. Mă opresc aici și am plăcerea să invit pe toată lumea să ia cuvântul. Aveți un candidat, domnul ambasador Cristides. Deschide dialogul. Thank you very much, Mr. Minister. No, just one or two remarks. Professor said that BISEC is a diplomatic organization, and it has not as many as it should contacts with NGOs. BISEC is not a diplomatic organization, or perhaps even better, it's not only a diplomatic organization. BISEC is blessed with the existence of almost 18 working groups which are dealing with every specific project in almost in every sector, from tourism to trade to energy to transport. So we have experts from all these sectors meeting regularly and let's say producing results, not always the results we wish, but still they are talking to each other. And let me say that I wouldn't agree more that trust is very, very important. For instance, let me give you an example. In the small dimensions of BISEC, the lack of trust, where it can lead. We have, first of all, as an organization, to earn the trust of our member states, that we are really, as an organization, able to deliver, and sometimes we fail to do so. That's why you see, for instance, that even our member states prefer to deal with the European Union, which is a, let me say, a privileged partner
well, we wish it is with us, the EU. So member states will actually prefer to deal directly or bilaterally with the EU than through the mechanisms of PSEP. Why? Because PSEP has not yet convinced member states that we are the right mechanism to produce the results we all wish. So, and then just a remark, I believe that sometimes it's better if our organization or our region is not trendy and in fashion. It leaves us more in peace to achieve the basics in cooperation, understanding, and dialogue. Thank you. Thank you very much, Ambassador. Mulțumesc, doamna ambasador. Pentru aceia dintre dumneavoastră aici prezenți, pe care am văzut și eu, cred că am asistat la un moment privilegiat unde se combină practica hotărârii a relațiilor diplomatice în același termen și simultan. Deci asistăm live la o acțiune diplomatică și nu doar la o acțiune teorică. Deci aici se produce diplomație și interlocutorii noștri au produs un act de relații internaționale în fața noastră. Invit în continuare la dialogul cu interpretarea celor aici spuse participanții invitații noștri. The floor is open, cum se zice, din câte știu, timpul rezervat este până la orele 12, dacă domnul ministru are alte activități. Mulțumim foarte călduros pentru prezență. Vă invit la dialog. Cine dorește să continue acest schimb. Doamna Inari, German National. Alina Inari, German Marshall Fund și Direcție Transportual Corporation. Eu aș vrea să vin în completarea, cred, a ceea ce a spus domnul profesor Pugaciu, pentru că mi se pare important să punctez un anumit aspect. S-ar putea foarte bine ca lucrul cu societatea civilă să nu fie fost, să nu fie soluția cea mai bună, care eu cred nu pentru că nu este o soluție viabilă, ci pentru că a luat singura soluție. Ori atunci când vorbim despre cooperare regională la Marea Neagră, sau când vorbim de fapt despre orice proiect la Marea Neagră, cred că este foarte important să se lucreze o dual track, pe cele două track-uri, guvernamental și neguvernamental. Și o să vă explic de ce cred că este foarte important de făcut acest lucru. Spre deosebire de partea guvernamentală, societatea civilă este foarte avidă de cooperare. Numai din banii noștri de la Flexitrack s-au creat nenumărate proiecte între societăți civile din țări care nu cooperează niciun fel, ale căror guverne nu cooperează niciun fel, proiecte foarte viabile, proiecte care pot fi folosite pentru a construi pe ele. Deci este avidă de cooperare, ceea ce partea guvernamentală nu este neapărat. Și prin societatea civilă se poate intra în această gaură neagră la progres despre care niciun vorbitor nu a vorbit, closing conflicts. Nu vorbesc despre open conflicts, nu vorbesc despre Ucraina de Est, nu vorbesc despre Crimea, nu vorbesc despre Nagorno-Karabakh, nu vorbesc despre Transnistria. Societatea civilă penetrează în closing conflicts. Prin confidence building measures și prin people to people context se pot crea legături între părți în conflict care, la nivel guvernamental, au un fel de dialog sus, asta în cazul în care au un dialog. Deci, cred că este foarte important să vezi pe ambele proiecturi, pe ambele drumuri, și guvernamental și neguvernamental. Și problema, repet, a fost că până acum s-a reușit, cel puțin prin noi, dar și prin alți actori, penetrarea numai la nivel neguvernamental, care evident este la nivel geopolitic ușor dificil. Mulțumesc foarte mult, doamna Inea. Dacă îmi doriți să fac un mic comentariu. Nu văd în mod necesar o contradicție între cele prezentate de dumneavoastră, pentru care știu personal aventinea, și cele prezentate de domnul profesor Bungaciu, pentru că cred că se referau la planuri diferite, planuri paralele. Era vorba, dacă am înțeles eu bine, de intervenția câmpului academic al Ministerului de Relații Internaționale în altă fază a discutării chestiunilor legate de rădăcina conflictelor. E vorba de alt plan.
În ceea ce spune dumneavoastră referitor la societatea civilă și NGO-uri, nu pot decât să subscriu. Întâmplarea face că am fost personal prezent în toate statele din bazinul Mării Negre și am participat la diverse seminarii, inclusiv în Sinergia Mării Negre, avem forumul ONG-urilor. Este plus activitatea dumneavoastră pe care o apreciem. Este o supapă extraordinară. Îmi aduc aminte acum peste 10 ani, când am fost în Georgia, era un ferment democratic, o piață extrem de dinamică. Este evident că această pulsație vitală este necesară și este necesar un format în care aceste forțe, energiile care probabil mai devreme se poată afirma. Este un comentariu meu personal. Mulțumesc foarte mult. The floor is still open. Rămânem cu ONG-urile, dacă nu mai sunt alți intervenienți. Nu pot decât să mulțumesc unei participări de mare calitate. Pentru mine a fost o bucurie personală. Aș putea să spun, sunt de 25 de ani în această activitate și pot să spun că am avut un moment de bucurie profesională și intelectuală în această desfășurare. Sunt de sfera diplomatică și cea academică. Mulțumesc și celor care au plăcut, care au venit cu mare atenție ce se întâmplă aici, tuturor celor prezenți. Vă doresc o zi cât mai prietenă. Vă mulțumesc.